Suntem de la Detocnița și oferim serviciul flori pentru tine. Acest buchet de flori este la fel pentru dumneavoastră, Diana. Mulțumesc. Și vă întrebăm dacă intuiți din partea cui vine surpriza. Șampania la fel este pentru masă de sărbătoare. Cineva care te iubește mult și este la depărtare. Tot la depărtare, nu? Da. În Rusia sau în altă parte? Îți întreb. Am înțeles că surpriza vine din partea la două persoane care, da, în Rusia și încă într-o țară europeană. Nana Galea. Așa. Și din Spania, cred că. Prietena. Natasha. Din copilărie. Na, da. Surpriza, buchetul este din partea lor și ascultă și mesajul care ți-l transmit. Da. În această zi frumoasă și importantă pentru tine, vrem să te surprindem și din depărtare îți urăm mulți ani cu fericire, bucurii, succese și multă sănătate. Fie ca bunul Dumnezeu să te ajute în tot ce faci și fie ca toate visele tale să devină realitate. Îți dorim o zi de naștere cu multe emoții pozitive, lacrimi de bucurie, zâmbet pe buze, licără în ochi, căci ești cuprinsă de un braț de iubire din partea celor dragi și scumpe persoane care te iubesc. La mulți ani! Mesajul este semnat de Nana Galea de la Moscova și prietena Natalia. Da, îmi pare foarte bine. Și vreau să spun și eu că le iubesc. Nu m-am așteptat. O iubesc și eu mult pe Nana Galea. Cu Nate am copilărit. De acum suntem ei mai departe plecată, dar oricum mi-a rămas în inimă pentru toată viața, pentru totdeauna. Și le aștept cu drag acasă. Cum și pe mama mea, pe prietena cea mai bună a copilării și Nana, care mereu mi-a fost alături. Trăiesc toată viața. Trandafir, flor de dor pentru doi. Trandafir, jurământ pentru noi. Trandafir, înfloresc pentru cei care iubesc și în dragoste trăiesc.